În vacanța noastră am ajuns și la Paris. Parisul este orașul îndrăgostiților și nu se poate să... Și nu se poate ca să nu vin și la Paris. Suntem la Turnul Eiffel. E foarte multă lume. Este excelent, vremea este frumoasă. Așa, pentru cei care pentru cei care au fost aici și trebuie să cunoască că o parte din cadrele care sunt aici sunt aduse de la Oțelul Roșu, chiar pe anumite piese din astea metalice este scris Oțelul Roșu România. Asta este important pentru noi și știu că tot proiectanții români au participat și la proiectul turnului, astfel încât este o mândrie pentru orice român care trece prin Franța să nu vină aici la Turnul Eiffel ca să bucure, să stea, să-și spună amintiri. În general, chiar în mijloc aici, cei care se iubesc își declară sentimentele. Sunt foarte mulți tineri din toate țările lumii, indieni, chinezi, japonezi. În spate este un parc foarte frumos. Este un parc foarte frumos unde lumea vine, stă câteva ore, se relaxează și după aia își vede de programul de vacanță în continuare. Uitați și dumneavoastră că Turnul Eiffel este împărțit în două etaje. De aici și nu toată lumea urcă la ultimul etaj, da? Pentru că înălțimea este foarte mare și nu la toți. Și atunci cei care doresc să vadă toată zona asta de la etajul 1 este și un restaurant. Iar după ce își petrece timpul liber, poate să coboare pe scări. Uitați, acolo sunt 4 rânduri de scări, da? Uitați acolo, în spatele meu, chiar în spate, o parte sunt persoane care urcă, nu neapărat trebuie să iei liftul, da? Este o vacanță care trebuie să te bucuri. Yeah.